Da, fată, și asta e treaba. Da. Păi, ce-mi faci tu? Fac copiii? Aia. Ce să... Fata e bine, tare de tot. Bine, bine. A avut un noroc. Da, bărbatul i-a cumpărat o mașină de 100.000 de euro. Da, ce să mai... Noroc. Da. Și o duc și în vacanță în toată lumea, la cele mai exclusiviste hoteluri. Da, e bine, tare, e bine, tare, tare. Au avut un noroc. Da, și acum și-a terminat o casă de 250 de metri pătrați. Da, e bine, tare. Băietul, splină din năduf, lasă-mă. Normea, vrei mașină de 10.000 de euro. Vrem vacanțe. Vrei casă. Ai, ghetu, băiet. Ghetu, băiet.